Ghici acest steag? Italia, dar pe acesta? Statele Unite ale Americii. Acest steag al cărei țări este? Germania. Pe acesta îl știi? Republica Moldova. Al cărei țări este acest steag? Spania. Dar acesta? Canada. Acum devin mai grele. Ești pregătit? Serbia. Recunoști acest steag? Cipru. Dar pe acesta? Finlanda. Pariez că nu știi acest ultim steag. Norvegia.